Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod de SnowRunner Humanitarian Aid. Trebuie să ducem două remorci, două remorci diferite în două zone, nu diferite remorci, remorcile sunt la fel, zonele sunt diferite, una în munți și într-o pădure, am făcut eu un traseu, sper să fie corect, și a doua, asta să vedem dacă ne uităm la misiune, aici, trebuie să o ducem în partea asta, asta e ușor de dus, dar prima e puțin mai dificil, o să împart episodul în două, practic o să facem o filmare când plecăm acum încolo, după o să joc o camera până mă întorc la bază și mai facem o filmare când mergem cu al doilea transport. Am venit eu de la garaj pe drumul clasic pe lângă râu până în al doilea orășel, orășelul de departe, practic, avem orășelul de lângă garaj și ăsta care este puțin, nu puțin, este în partea cealaltă de hartă. Între timp, Florin are foarte multă treabă astăzi, două misiuni, una principală și una secundară, să vedem dacă are timp să le facă pe amândouă. Prima trebuie să facă Sawmill Bridge-ul, un medium log și două short loguri trebuie livrate aici în zona de la pod. Drumul e foarte aproape, face 2 minute până acolo, are și noua remorcuța aia de shorturi și misiunea principală de care ar trebui să se ocupe dacă îi mai rămâne timp este vorba de Forestry Business, 2000 de loguri la Sawmill. Crezi că te descurci, Florine? Mă descurc. Dar merge asta puțin mai repede. Este cu cel mai bun camion din joc, Florine, la momentul ăsta și tot se plânge. Vă zice că e cel mai bun. Uitați-vă că e cea mai bună petardă din joc. Pe ai rămas blocat cu el până acum? Nu, dar merg încet și foarte încet. Da, dar important e să nu rămâi blocat. Eu data trecută am mers și încet, am rămas și blocat. E cu Dairy Special, dacă nu mă înșel, se cheamă, nu? Da. Ăla de am cărat noi apă pe Ontario acolo când am stins incendiile din pădure. Bă, dar arată mișto de tot remorca. Îți place, a? Sunt mult, dacă se așează lemnele în ea, nu-i foarte înaltă. Să folosim și noi băieți când o să avem misiunile specifice. N-avea rost acum să ne băgăm acolo la misiunea aia pentru că ne învârteam în jurul cozii acolo. 100 de metri dus, 100 întors. Dar o să vină momentul în care să folosim și noi remorca aia. Poate la timpul lor. E de blocaj. A? E de blocaj când se blochează. Da. A. Ce are bă aici? Cum n-am văzut, mă? Ce stâncă au pus ăștia în mijlocul drumului? Doamne! Dar ce au mă ăștia în cap de pio? Înșela nevestele, ce au? Și că drumul ăsta e mai ușor, hai că e mai ușor dacă e. Au pus bolovanii ăștia, stâncele astea. Numai ușor nu e. Ai plecat deja cu primul transport? Da, dar virează asta. Am pus săptămâna trecută, am luat stânga și de-abia acum a ajuns fac asta. Durează o săptămână până. Dacă mai ieși de alea în sport. Da, dar îți faci treaba cu el, nu? Da, mai omoră cu asta. Asta contează. Lasă-mă, Florinec, data viitoare joci cu Taiga. De când n-ai mai jucat tu cu Taiga? Când nu mi-ai mai dat. Păi vezi? Hei! Nu te ascultă, a? E pe cea-n dreapta și s-a dus în stânga. E cu comenzi vocale și nu-ți recunoaște vocea, cred că. Cred. Uite asta. Bă, unde mă bag, mă? Doamne, ce vreau să fac eu, nu știu. Mă uitam la ăla de acolo, bă, băieți. Care este necat. Excavatorul ăla, sau cum se mai numește. Am dat de damage. Bine că nu, că rezistă ăsta la damage, la trânteală. Ai ajuns? Cum mă, Florine, n-ai ajuns? N-am ajuns, eu am tras dreapta și el m-a dus în stânga și m-a aruncat lângă drum. Tu faci 3-4 misiuni până termini asta. Mai am primul transport.
Ce? Zic, am ajuns cu primul transport. Ai zic, gata, ce să mai... Acum am început să urc dâmbul ăsta unde a rămas eu blocat atunci cu colobul. Vedem că urcă greu și zigzul pe aici, spre surprinderea mea. Doamne ferește! Bă, vezi, colabul chiar s-a descurcat, sincer. Și colabul pe aici am urcat chiar binișor și ăsta se chinuie să urce cu remorca asta. O, cât fum iese. Mare puțin și ia foc. Mamă. Hai de capul meu, a rămas suspendat. Bă. Așa au făcut ăștia. Unii comandă numele meu de caiete pentru copii. Așa. Ei, că mai aveam două clase care trebuie să facă comandă. De caiete? Da, de caiete de lucru. A, de lucru, nu normale, da. Dictando. Nu, caiete de lucru. O să văd unde treacă, las remorca asta pe să... Nu mai am curioasă. Uite aici e zona cu pricina, băieți, unde ne-am chinuit atunci cu colabul jumătate de oră să urcăm. Ia-s curios dacă rămân blocat și cu asta, nu vreau să-i dau winch. Bă, fii atent că nici ăsta nu urcă aici, ia. Bă, nici ăsta nu urcă aici. Tu glumești cu mine. Bă, Florine, nici ăsta nu urcă aici. Cine? Zigzul ăla, micuțul cu micuțul, că e mare și el. Cu remorcuță după el. Îl blochează. Ba, las-o încolo, că asta... Pe cum să descurce, mă, colabul cu remorca aia atunci? Dacă ăsta cu remorca asta nu urcă. Haide, mă, haide, mă, haide, mă. Nu, fără da, unici... Ce? Da, m-a dus să iau remorca de medium, un car. Da. Pe cum mie nu mi-a părut că ai făcut misiunea. Și n-am dus doar distrutor cu două. A, mai ai de dus. Cu un medium. Mai am una. A, da, da, am înțeles acum. Hai mă, mă. Mamă, cât de greu urcăm pe aici, mă, băieți, mă. Nu mă așteptam, sincer, să fie atât de dificil de urcat pe aici cu ansamblul ăsta. Adică mă gândeam că zic o să defileze pe aici, dar de unde? Acolo înțeleg pe colab de ce a avut atâtea probleme. Da? E pantanaș. Da, da, da. Deci dacă cu remorca asta și zigzul care rupe zigzul, adică mai ales ăsta micuțul la ce fâșneț e, mamă, mamă, fii atent cât de greu am urcat și cu inci. Da, e panta urâtă. Da. Nu știu, e făcut ca aderența să fie proastă. Probabil, da. A pus niște pietricele, am văzut acolo, fix la urcare, când începe urcarea, sunt niște pietricele și începe să derapeze și îți pierd mult din elan acolo, practic se blochează, se oprește. Și e greu să-și mai ia plecarea după. Să fac trei drumuri pe aceea răstronsă. Uite, v-ați găsit acum răspunsul, v-a dat răspunsul Florin de ce nu m-am băgat eu acolo, băieți. Repetiție. Da, între medium loc și pod odată și medium loc, da. Și... Pentru că n-am decât o remorcă de medium, de... Da. De asta prefer să ne ducem în lung noi, să facem misiunile astea, cum am mai discutat noi pe un episod, acum două, trei episoade în urmă cu misiunile, că de ce facem secundare, de ce facem principale și așa mai departe. Fac și secundare, doar că secundarele care sunt interesante, cu drumuri interesante, care nu sunt repetitive. Per exemplu, ce face Florin acum, e de jucat off-camera, e de jucat cu un podcast pe lângă sau e de ajutor, suport, cum face Florin în momentul acesta. Pentru că în rest e foarte repetitiv. O să te rog să dai o pauză la filmare. Ok, opresc imediat. Te oprești și tu. Da, da, da. Să le răspund la ăștia că mă terorizează. Revenim, băieți. Am revenit la treabă, băieți. Pornim și noi camionul. Ezi, dacă merge, merge banda.
Hai bă! Nu mai vrea să accelereze asta? S-a terminat și meciul lui Florin. 1-1. Da. Eu cu Arsenal țin mă gândesc. Oh, dar ce avem noi acolo sus, băieți? Eu acum văd unde trebuie să mergem. Noi avem cumva Kenworth-ul? Opa! Opa! Ia că e o zonă interesantă asta. Uite de ce trebuie să fac eu misiunile principale. Încă un răspuns. Hai să vedem unde ne băgăm noi pe aici. Văd că e un drumuleț pe aici. Deci am pus bine punctul. Copacul ăsta se poate rupe. Dacă vorbeam cu Florina cu ceva timp despre unde găsesc eu camioane, niște camioane care mi-au sărit mie în ochi acolo la shop. Și asta cred că e misiunea care ni-l deblochează. Ia să vedem. Da. Da, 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 da. Quid pro quo, iară se numește așa. Quid pro quo, dacă nu m-am plictisit de quid pro quo ăsta pe toate hărțile. Nu știu dacă pronunț-o bine, dar ideea contează. Ia uitați-l aici, Kenworth-ul. Bă, dar camion mare ăsta, mă, Florine. Ia la lui Ionuț. E preferatul lui Ionuț? Nu știi că el era. Și Ionuț juca cu el pe Palasca, pe Michigan cu ăsta. Ia uite unde tocmai l-am găsit eu, ca să vă dați seama ce face Ionuț al nostru. Ionuț XD vorbim aici. Deliver to the warehouse, caut fuel. Ăla de acolo, bă, dacă știam ăla gățan după mine, mă, Florine, mă, de ce nu mi-ai zis? Nu dau spoiler. Evident, evident. Deci trebuie să aducem scout fuel-ul ăla micuț de aici, de jos, de la factory, dus aici ca să ne deblocheze Kenworth-ul. Bun, băieți. Am un scout aici. Ai un scout și acolo. Unde băieți? La o remorcă de aia. Aha. Băieți, o să pun pauză și ne revedem probabil jos la trailer store, în zona de trailer store, ca să luăm și celălalt remor, ca să o livrăm. Misiunea cu Kenworth-ul o să o lăsăm noi pe altă dată, probabil o să o facă Florin, o să ducă acest scout cu o mașină de scoutat, probabil cu Ford-ul care e undeva prin zona asta, că ajunge repede. Ne revedem jos de la trailer store. Băieți, am revenit cu partea a doua acestui episod. Florin între timp a plecat de la garaj cu un nou camion. Ce, ce camion ești acum? Nike, așa ce. Mac Defense-ul? Nu, Mac Defense-ul e ăla de acolo. Plaid, ce mai este și ăsta? Ăsta e camion apărut în ultimul sezon. Păi de ce joci cu camioane apărut în ultimul sezon? Pentru că fost singurul care pus să-i pun medium și medium și să am și supply deasupra ca să-mi iau Mac. Păi și cum e? Merge bine? E mare, urcă, dar e la fel de încet ca și... Zigzu. A, Zigzu, Mastodon-ul? Da. Între mai timp... are momente când totuși mai mergi și mai tare. Între timp, Florin a terminat podul respectiv de reparat, băieți, și a părăsit acolo Deriul. Ei, am zis că dacă se întorcea cu Deriul, deja termina misiunea, dar a vrut să vină la da. Vladul. Hai, mă, Florin, că de atunci termina misiunea. Să termină. Cum, mă, că eu am venit din munți, am coborât acolo, era să mă răsturn a doua oară, am ajuns între timp aici. Nu, no, terminai de mult timp. A, eu m-am răsturnat, băieți, că am uitat să vă zic. Aici, în curbă, unde am rămas cu Tatra, unde am adus Tatra. Când am făcut curba asta, am venit cu viteza, am sărit de pe o piatră și m-am dus. Dar e bine că am adus Tatra în zonă, pentru că e foarte aproape de Quid Pro Quo și o să facă Florin data viitoare Quid Pro Quo cu Tatra, a zis Phoenix, care e lăsată fix aici. Și e curios cum o să urce el pe aici cu Tatra Phoenix până la până acolo sus. Mă rog, remorcuța e foarte ușoară, dar camionul e cu fuel. Ce cam încărcat. Deci, nu știu. Eu urând succes lui Florin data viitoare. El a zis că vrea cam să se ducă. Am înțeles, deja e o capcană. Păi nu e capcană, dar e încărcat cu fuel și am văzut la coborâre că e cam urâtă treaba cu el. Că nu-ți pune probleme remorcuța aia de fuel, că aia nici nu o simți. Dar fiind încărcat cu fuel e așa, problematic puțin. De asta-s curios cum o să te descurci cu el la muntele alea acolo, cum o să-l urci. Deci data viitoare, băieți, spuneți în rubrica de comentarii acolo că el a zis că vrea să vină cu Ford-ul de la garaj până acolo ca să ducă remorcuța aia. No, că dacă are acolo Tatra Phoenix, cum să bată atâta drum? Mai ales că se cheamă și Phoenix. Nu mai ții minte când ascultai Phoenix? Sau n-ai ascultat niciodată? Cum ascult? Ce? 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 Cum ascult dacă vreau? Ah, păi dar nu mai asculti. Nu mai vrei. În ultima vreme nu mai ascultat nimic.
Duce și această remorcă, băieți, între timp poate reușește și Florin să facă și misiunea principală și o să terminăm acest episod cu 3 misiuni, 2 principale și una secundară, rase practic, și ne apropiem ușor, ușor de finalizarea primei hărți, doar că mai e mult pentru că avem multe misiuni secundare rămase, pentru că am avut nevoie de Florin să mă ajute la misiunile principale și nu a putut să-și facă treaba pe secundare de fiecare dată, deci cu siguranță după ce o să termin cu principalele o să trebuiască și noi să ne băgăm în secundare, să facem secundarele cele mai interesante și noi pe viitoarele episoade, pentru că sunt câteva secundare destul de interesante. De exemplu, misiunea pe care o face la Cuculemnele, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie una secundară, pentru că drumul e foarte scurt acolo. Nu e nimic foarte complicat, nu e de anduranță, nu e... Nu înțeleg de ce au băgat-o în calupul ăsta de principale, dar... Mă rog... Uite, aici trebuie reparat stâlpul. A? Păi am zis că deblochează un... E ciudată. Un plan, ceva de genul ăsta, nu mai știu. Vedem acum, pentru mine e ciudată aia, pentru că nu pare o principală, aia e faza. Am văzut acolo un stâlp care trebuie reparat. Are probleme, e doar jumate de stâlp, nu știu cum o să ajungem noi în partea respectivă acolo. Cu siguranță o să ne apară o misiune odată. Ori secundară, o principală, dar cel mai probabil principală în care să reparăm electricitatea. Nu cred că e conectată la electricitate zona. Fără stâlpul ăla n-are cum să fie făcută legătura, lipsește. Fiți atenți, am plecat cu 380 de litri de la garaj, ne-am dus, am livrat prima remorcă, ne-am întors, plecăm cu a doua acu și mai avem 70 de metri și o livrăm și mai avem 70 de litri. Deci cât de bine consumă acest ZIX. E wow, mă rog, și rezervor, într-adevăr 380 de litri, dar practic noi am folosit 300 de litri. Mi se pare wow, deci chiar pe consum și pe forță și pe tot ce vrei consumă foarte bine acest ZIX. Aoleo, stai că e cu intrare din asta urât, aici mi-au pus bolovan, mi-au pus... uite mă, și nu mai poate să urce. Trage-o, bă. În sfârșit, mă, băieți, am acceptat misiunea asta, știu că e acceptată, dar să mai verific, da, e acceptată. Băieți, cam acesta a fost episodul de astăzi, dar să mă pun și eu aici lângă bănci cu camionul. De exemplu, putem să rupem banca asta? Da, am rupt banca, mă, Florine. Valeu! Bă! Eu am crezut că asta mă ține, s-a rupt și balustrada. Vrei să calzi? Păi o din asta cum se cheamă, o roata e deja în aer. Foarte, foarte interesantă treaba asta, eu am zis că mă ține, am zis că e din aia care... Dar nu e. Bun, băieți, nu știu de câte... Dacă mai vorbești 2 minute, ajung și... Dar nu mai am ce să zic 2 minute, să mai trag de timp. Dar stai să mă uit, că ți-apare de obicei la misiune dacă îți deblochează altceva. Dar nu scrie, nu-ți deblochează nimic. Nu cred că-ți... Sau... Hai să mai stau, da. Mai stăm puțin să-l așteptăm pe Florin, băieți, să ajungă la Somil. Data viitoare v-am zis, mamă, cât a calupul de misiuni secundare. Deci îmi vine data viitoare să mă apuc și eu de niște secundare, să fac și eu una, două, Florin, una, două, să mă eliberăm din ele, că sunt foarte, foarte, foarte multe. Și misiuni principale noi nu prea mai avem. Asta e de pe a doua hartă, mi se pare. Parele zai. Deci să arunce pe a doua hartă. Păi asta e drive, deliver to the landslide on the road, dar e pe a doua hartă, pe North Peak National Park, n-am venit noi treabă. Aici nu mai am niciuna deblocată. Mai am aici două, Forest Business, o termin tu acum și mai rămâne Service Station Construction, dar trebuie făcut pipe replacement-ul ăla. Deci data viitoare... Da, data viitoare să vedem, băieți, că data viitoare s-ar putea să fie un episod în care o să facem niște secundare, una sau două, să vedem cât de lungi sunt. O să trec eu așa un ochi peste toate secundarele astea, că sunt destul de multe la ochi, așa cred că sunt vreo 10 minim, zic eu. Și să vedem ce alegem dintre ele. Dar eu am Gateway-ul blocat pentru următoarea hartă, dar eu n-am fost până la Gateway să văd dacă mă las să trec sau trebuie să fac vreo misiune ca să deblocheze. Trebuie să fac vreo misiune? Da. Păi și care misiune? Ia să ne uităm prin principale. Asta nu e. Asta nu e. Asta nu e. Asta Warehouse Access, nu. Asta nu e. Aici ia să vedem. Asta nu e. The Ship is Launch, asta nu e. Warehouse Access, asta nu e. Și care e misiunea? Asta nu e. Nu trebuie să faci misiune, trebuie să începi să ieși pe partea altă și să duci. Trebuie să mă duc acolo, în pătratul ăla, în dreptunghiul ăla.
Dacă n-am încercat. Dar Da. ai mai misiuni secundare la greu. Îți, pe asta zic, data viitoare, băieți, cu siguranță o să facem treaba asta, o să ne băgăm. Uite, Caterina și eram în asta și n-am văzut că ai terminat misiunea. Ia, a apărut ceva? A apărut nimic. Somil, dacă ne ducem, o dăm plin și atât, da. Până la urmă știu că apare acolo de asta. Bun, băieți, nu uitați de un like, un comentariu și un subscribe dacă nu sunteți abonați, iar data viitoare, cred eu, șanse mari să ne vedem cu niște secundare interesante. Pa, pa!